Eu sunt Anca și în urmă cu câteva săptămâni am făcut un experiment pe mine în care am purtat timp de o săptămână în fiecare zi fustă, eu nepurtând de obicei fustă, și am pus concluziile mele pe blog. Și postarea s-a bucurat de mult mai multă afișare decât am crezut eu că o să se bucure. Și m-am gândit că ar trebui să mai fac lucrul ăsta, cel puțin experimente de genul ăsta, dar cum ar fi să le fac pe video. Așa că am făcut din nou asta. De data asta m-am îmbrăcat timp de o săptămână ca personajele principale din Friends. În fiecare zi ca unul dintre ele. Am vrut să văd dacă modul în care m-am îmbrăcat influențează într-o oarecare măsură starea de spirit, modul în care mă percep alți oameni. Bine, nu neapărat că mă văd îmbrăcați ca X sau ca Y, dacă mă văd îmbrăcați cu stiluri care nu mă îmbrac niciodată, ever. Și să văd ce concluzie o să trag la sfârșitul acestei săptămâni. Eu sunt foarte mare fan of Friends, mă știți, m-am uitat la serial, iubesc serialul. Este ora 21 de minute și tocmai am terminat Friends. Oricât de sketch și de glumă e video-ul ăsta, chestia asta e serioasă. Și cred că dacă la 14 ani după ce s-a terminat serialul și respectiv 24 de ani după ce a început serialul, oamenii încă se uită la serialul, eu cred că serialul ăsta a fost o adevărată mișcare culturală, atât pentru generația în care s-a făcut, cât și pentru generațiile care au urmat. You don't want to see this, do you? Hell yeah! Atât din punctul de vedere al modului în care se îmbrăcau, Could I be wearing any more clothes? al frezelor pe care le aveau personajele, What do you think? I think I can see your scalp. sau chiar al lucrurilor pe care le ziceau, adică, fun fact, cuvântul friendzone a fost popularizat în serialul Friends, în unul din primele episoade din 1994. Da, nici eu nu știam că acolo a fost prima dată când a fost explicat cu sensul cu care este folosit acum. Now you're in the friend zone. No. I'm not in the zone. Ross, you're mayor of the zone. Așa că mi-am căutat în dulap, m-am informat despre personaje și iată-mă o săptămână îmbrăcată în el. În prima zi m-am îmbrăcat în Monica. Stilul Monica e unul destul de simplist. Am văzut foarte mult blog, în special mom jeans. De asta și eu m-am îmbrăcat într-o pereche de mom jeans. Diferența dintre cum poartă Monica mom jeans și cum îi port eu e că ea nu-i poartă niciodată suflecații, îi port tot tipul suflecați. Am puține probleme cu ăștia pentru că îmi sunt un pic mari, dar challenge accepted. Într-un tricou simplu și mulat și în niște tenis și albi. Ca accesorii n-am prea văzut să poarte și părul am încercat să mi-l fac cumva, așa, dar nu a stat. Mi se pare amuzant faptul că Monica este personajul care seamănă cel mai mult cu mine la personalitate. Toate testele zic asta. Și în același timp este personajul meu cel mai puțin preferat, probabil pentru că evidențiază defectele pe care le am și eu. Și e amuzant că ea are ticul de a zice I know! Și eu am ticul de a zice da, știu. I know. Eu știu. Aia a fost ziua în care am filmat clipul cu provocările. Suntem întreg. Și, sincer, m-am simțit foarte bine în ținuta aia. De obicei port mom jeans și eu cu tricouri mulate. În a doua zi m-am îmbrăcat în ros. În prima parte a zilei am fost la un eveniment și am purtat o pereche de pantaloni în carouri cu un tricou vișiniu pe dedesubt pentru că poartă foarte mult vișiniu și un sacou pentru că am vrut să evidențiez faptul că el e tot timpul cel care vine mai elegant îmbrăcat, dar în același timp face uneori niște alegeri dubioase de ținute. Erau acolo două fetițe. Una a zis că e Ițanca și cealaltă cine e aia? După mi-am dat seama că nu prea face parte din stilul lui, așa că am văzut că poartă foarte multe tricouri în stilul bomber cu mânecă lungă. Nu aveam unul vișiniu, dar aveam unul albastru închis și asta a fost ținuta mea pentru a doua parte a zilei. Deci m-am îmbrăcat exact ca un băiețoi. Rose e personajul ăla care e veșnic romantic, veșnic îndrăgostit. Este singurul personaj care are o diplomă de doctorat, care e prof universitar. Salut, eu sunt Ros. Sunt paleontolog și sunt profesor universitar și I'm fine. Și de obicei încearcă să evidențieze problema lui ca fiind cea mai mare. Cred că Roza ar trebui să aibă o zi foarte proastă să vină îmbrăcat la job, așa că de obicei era îmbrăcat la costum. Nu pot să zic că m-am simțit rău, dar nu pot să zic că m-am simțit nici foarte bine. Și tot în ziua aia a trebuit să intru în contact cu foarte mulți oameni pentru că a fost a doua zi în care am filmat clipul cu provocările și mi se părea ciudat să interacționez îmbrăcându-mă așa. Dar a fost o experiență destul de interesantă care m-a scos un pic așa din zona de confort. Ca machiaj mi-am imaginat o versiune feminină a lui Ross. El fiind prof universitar, mi-am prins părul într-un coc care să aibă cât mai puține fire ieșite pe lângă. Mi-am făcut un machiaj foarte, foarte simplist care abia se vedea. La treia zi m-am îmbrăcat în Joey.
Joey poartă în special în sezoanele de mai pe la sfârșit foarte multe cămăși în carouri și poartă în sezoanele de la început și pe la sfârșit foarte multe gești de piele și am zis să combin stilurile astea două. Joey este actorașul care încă încearcă să dea lovitura, care nu-i foarte deștept, nu prea duce mintea în probleme foarte serioase. I'm sorry. Joey doesn't share food! Joey doesn't share food. Mănâncă foarte mult, iese la foarte multe întâlniri, flirtează cu foarte multe tipe. Am scos la întâlnire, știi, aici la întâlnire și dacă Joey scoate oameni la întâlnire, scot și eu oameni la întâlnire, pentru că astăzi sunt Joey. Dar ce îmi place mie la el foarte mult este faptul că dintre toate personajele mie mi se pare cel pe care te poți baza cel mai mult și am exemple din episoade, dar nu vreau să dau spoilere pentru cei care nu s-au uitat. În special în primele sezoane mie Joey îmi dă foarte mult un vibe de James Dean și de filmele clasice ale anilor 60, cum tipii purtau gești de piele și părul în sus. Și el mi se pare în primele sezoane ca fiind de acolo, din zona aia. Așa că mi-am tapat părul și mi l-am făcut și eu cât am putut în sus și mi-am făcut un machiaj destul de puternic, să arate natural, dar să arate în același timp că am încercat și că m-am strofocat și că arată bine. How you doing? How you doing? Inițial m-am gândit să mă dau cu ruj albastru, pentru că... Lipstick for men. Dar m-am dat până la urmă cu ruj roșu. Ziua următoare am fost Rachel. Rachel fiind considerată style iconul din Friends. Este cel mai bine îmbrăcat personaj. Rachel poartă tot ce-i scurt, tot ce-i mulat și tot ce evidențiază corpul și formele, în special în primele sezoane, dar chiar și când se îmbracă cu haine mai largi, arată foarte bine. Și în același timp Rachel poartă foarte multe carouri și foarte multe tricouri cu imprimeuri și mulate. Așa că am combinat aceste lucruri, mi-am luat o fustă scurtă, mulată în carouri și un tricou pe care scria No Rules și am vrut să mi-l iau cu un dres negru, dar n-am dres negru, așa că mi-am luat cu ceva dres cu modele, whatever, ce-am găsit în dulap. Rachel are în primele sezoane o freză pe care și probabil tu, dacă ești fata, ai avut-o când erai mică. Eu am avut-o când eram mică și nici nu știam. E vorba de tunsoarea aia în scări, când ai scări până aici, scări până aici, scări până aici și stai aici pe dinăuntru și aici pe din afară. Și aparent acea tunsoare se numește The Rachel și este inspirată din tunsoarea pe care o avea actrița Jennifer Aniston. Ea a popularizat acea tunsoare. Am încercat să o recreez, dar pentru că părul meu nu este în layere, n-am putut să fac asta, așa că i-am recreat freza pe care o are în următoarele sezoane, când are efectiv părul drept și dat cu placa și m-am simțit foarte bine în ziua în care am fost Rachel. Aveam și fustă, aveam și puțin tocuri. Persoanele care m-au văzut m-au complimentat și erau la modul wow, dar nu pot zic neapărat că este pe stilul meu în care mă îmbrac de obicei, dar probabil o să mă mai îmbrac așa pe viitor pentru că m-am simțit foarte bine. Machiajul a fost destul de simplu. Rachel nu prea poartă rujuri închise la culoare, iar la ochi am văzut că de obicei poartă nuanțe destul de nud și puțin creion, așa că m-am dat cu tuș pentru că n-am creion și m-am simțit foarte bine în general. Următoarea zi am fost Phoebe. Phoebe este personajul meu preferat din Friends, este my spirit animal. O ador, o iubesc. That is brand new information! E cea mai pozitivă de acolo, e cea care vede partea bună în toate, o iubesc. Și e cea mai hippie de acolo, e hippioată. Se văd foarte multe influențe ale anilor 70 în outfiturile ei. Poartă foarte multe fuste lungi, foarte multe modele, foarte multe pattern-uri, foarte multe de toate. Eu am îmbrăcat în Phoebe fiind, mi-am luat o fustă lungă albastră de babă, pe care da, am găsit-o la second hand și am asortat-o cu un tricou negru și un dres albastru cu buline și tenis și o tonă de accesorii. Ce accesorii am găsit, cu alea m-am îmbrăcat? Am cântat și Smelly Cat pe Insta. Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, it's not your fault, oh, smelly cat. Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, it's not your fault. M-am machiat destul de asemănător ca atunci când m-am machiat în Rachel. Am văzut că Phoebe poartă câte două șuvițe aici în față și jumătate de păr prins într-o codiță la spate și restul lăsat așa să coboare în jos cu pleata ei blondă și lungă. De obicei nu-mi prind părul așa, dar mi-a plăcut mult cum i-a stat în ziua aia, am zis că trebuie să fac asta mai des și după cum vedeți... Hello, I'm Phoebe Buffay. Acum sunt unsă ca ea, mă rog, prinsă. Nu port fuste lungi de obicei, dar după experiența asta presimt că la vară o să port destul de mult fusta aia lungă. În ultima zi am fost Chandler.
Și mi-a fost destul de greu să găsesc un outfit asemănător cu outfiturile pe care le poartă Chandler. Pentru că de obicei poartă foarte multe layere, poartă vestă peste cămașă sau tricou peste cămașă sau tricou pe sub hanorac sau multe chestii pe sub și pe deasupra. Și am fost prin SH-ul să caut una din vestele pe care le poartă pentru că are un stil foarte de moșneguț așa. Și n-am găsit. Așa că a trebuit să fiu creativă. Am încercat să pun în prim plan outfiturile pe care le poartă, că nu poartă orice am menționat eu. Am văzut că poartă destul de des șepci pe spate. Ca să pun haină, peste haină mi-am luat o maletă peste care mi-am pus un tricou din asta mare sport ce scria și lonely. I'm hopeless and awkward and desperate for love. Could I be any more lonely? Habar n-avea cum să agațe tipe. Tot timpul rămânea singur până când, nu dau spoiler, a fost foarte tomboy îmbrăcată în Chandler. Am fost îmbrăcată în stilul în care obișnuiam să mă îmbrac când eram prin clasa 6-a, când încercam eu să fiu eu băiețoasă. Sincer, abia am așteptat să scap de outfit-ul ăla. Nu mă caracterizează, nu mă definește, dar nu pot zic neapărat că m-am simțit foarte aiurea. Dar a fost o experiență foarte interesantă să te îmbraci asemănător personajelor din Friends, să știi cam care stil ți se potrivește cel mai mult când primești complimente, când oamenii se uită la tine. Cred că a fost un exercițiu destul de bun de ieșit din zona de confort, mai ales că atunci când m-am îmbrăcat în unele dintre personaje, chiar am făcut chestii care au apărut sau o să apară pe vlog sau care nu o să apară, dar care m-au scos din zona de confort și fiind îmbrăcată așa, m-au scos și mai tare din zona de confort. Mie mi-a plăcut. Probabil dacă te-ai uitat la Friends, consider că video ăsta este interesant și dacă nu te-ai uitat la Friends, poate ai învățat ceva nou despre cum a influențat cultura serialului, tot ce se întâmplă în lumea de azi. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să-i dați un like și să-mi lăsați în comentarii cu ce idei de videouri mai aveți pentru mine și dacă doriți să vedeți mai multe, vă invit să vă abonați canalului meu. Pun câte un clip nou în fiecare miercuri și în fiecare sâmbătă de la ora 6. Linkurile mele sunt în descriere. Eu am fost Anca, vă mulțumesc că m-ați urmărit și până data viitoare, adios, pa!